Bună, dragii mei! Vin către voi cu o citire scurtă. Vreau să văd cine vă iubește în secret. Sau cine are sentimente pentru voi și nu vrea să vă spună. Cine vă iubește în secret? Wow! O persoană care muncește foarte mult și voi știți lucrul acesta. O persoană care se gândește că între voi doi există o puternică atracție și există ceva compatibilitate, adică simțiți că puteți comunica chiar și telepatic unii dintre voi. Mai vreau să văd o persoană care ar vrea să comunice. Zic lucrul acesta pentru că am 8 de bâte aici, ar vrea să comunice, ar vrea să se întâmple ceva foarte repede, pentru că în trecut această persoană a făcut ceva, a greșit cu ceva, a ales altceva, a câștigat pe seama voastră ceva sau pe seama altor persoane, a câștigat ceva, s-a îndepărtat fără să-i pese prea mult și v-a trădat pentru unii dintre voi, da, chiar v-a trădat, chiar a existat un final, dar pot să spun că acum își dorește comunicare. Zecele ăsta de cupe aș putea să le iau ca un final dacă ar fi vorba despre aceste cărți. Unul dintre voi sau ambii considerați că ceea ce a fost s-a încheiat, dar nu, zecele ăsta, pentru că am aici o conexiune foarte puternică, este vorba despre suflete pereche, suflete gemene și dorința aia de comunicare sau lucrurile să se întâmple foarte repede sau ceva îmi spune despre un succes rapid, ceva ce trebuie să se întâmple foarte repede sau o să se întâmple foarte repede, îmi spune că o să vă aducă această fericire. Pentru că unii dintre voi ați tânjit după ceva sau după cineva, ați muncit foarte mult, ați depus foarte mult efort acolo și când să vă culegeți roadele, parcă ceva s-a întâmplat. Și nu mă iau după cartea aceasta, zecele de cupe, ci mă iau după cărțile de aici care îmi spun că cineva parcă a cules înaintea voastră și v-a trădat pe voi. Da. Și parcă unii dintre voi nu ați mai vrut nimic. De ce zic lucrul acesta? Pentru că am 4 de cupe aici, voi nu ați mai vrut nimic, parcă nu ați mai acceptat nimic. Dar persoana aceasta vă iubește și ar vrea să comunice cu voi. Vreau să văd ce mesaje mai am de la persoana aceasta pentru voi. Își dorește un nou început, își dorește să puteți trece peste sau să încheiați acea situație și să o luați de la început. Mai vreau să văd de la persoana aceasta care are sentimente pentru voi, ce mesaje mai am. Își dorește din nou o uniune, își dorește din nou o sărbătorire, o fericire între voi. Speră, steaua aici, steaua îmi spune că ceva se întâmplă după o perioadă de stagnare, după o perioadă în care nu s-au întâmplat nimic sau lucrurile nu au decurs foarte bine. Și se gândește foarte mult această persoană la voi sau la faptul cum ar trebui să se comporte, sau nici nu știu cum să mă exprim, cum ar trebui să se comporte, ce ar trebui să spună, ce ar trebui să facă, pentru că vă vede cea mai frumoasă, cea mai înțelegătoare persoană, cea mai bună, cea mai, cum să zic eu, de casă. Da. Și ar vrea să facă cumva să alegeți, sau persoana aceasta și-ar dori foarte mult să aleagă. Vreau să văd ce mesaj mai am. Își dorește un nou început, își dorește își dorește cu asul ăsta de bâte, nu știu dacă se văd cărțile, cu asul ăsta de bâte își dorește un nou început, o nouă șansă, o nouă oportunitate, își dorește o reîntâlnire cu voi. Vrea să vă vedeți față în față, vrea cumva să comunicați, să existe o comunicare între voi. Vreau să văd ce simte, pentru că văd acolo că simte cu doiul ăla de... Dacă trebuie să facă ceva foarte repede sau că persoana aceasta cândva s-a îndepărtat
fără să vă dea prea multe explicații sau fără să vă spună de ce a procedat așa. Dar își dorește soarele această persoană. Sau își dorește să plece de acolo de unde este fără să dea prea multe explicații și să vină spre voi pentru că își dorește soarele cu voi. Wow! Interesantă citire. Da, crede că acum, da. Acum a venit timpul, acum a sosit timpul să facă ceva în privința aceasta. Se roagă, manifestă foarte mult. Este vorba despre un bărbat aici. Da, un bărbat care tânjește după această conexiune sau după acest soare care cândva poate între unii dintre voi a existat. Sau pur și simplu doar pentru alții care nu ați fost într-o relație cu această persoană, pot să vă spun așa. La întâlnirea, sau cum să zic, la întâlnirea cu această persoană, totul s-a schimbat și în viața voastră și în viața acestei persoane, da. Și poate persoana aceasta a fost într-o altă relație sau a fost într-o altă situație, dar conexiunea asta dintre voi nu s-a rupt, nu a putut să se rupă. Și parcă tânjiți unul după celălalt, vă manifestați, vă doriți ca să vină acea zi în care să vă reîntâlniți. Ați vrea ca să puteți alege unul dintre voi. Poate unul dintre voi este într-o altă relație și atunci și-ar dori să aleagă sau se întâmple ceva, pentru că vă gândiți foarte mult unul la celălalt pentru unul dintre voi. Mai vreau un mesaj aici să văd ce ar mai vrea să vă spună această persoană sau, da, că este mândru sau mândră de ceea ce vrea să facă. Vreau să acționeze cumva. Nu este frică de absolut nimic acestei persoane, absolut nimic. Vrea să vină spre voi și să vă ofere această monedă. Îmi spune că va face un pas, va face o mișcare. Da. Vreau să văd ce simte pentru voi și nu v-a spus. Pentru cei care nu v-a spus. Vreau să văd ce simte această... Oh! Și apoi să aud eu că aleg eu cărțile. Deci vedeți cum vin cărțile. Ce simte? M-am gândit că poate există iubire de ambele părți. O să pun cartea asta așa. M-am gândit... Și cântă Cocoș afară. Deci e de bine. M-am gândit așa, că la această conexiune foarte puternică între voi și aceste dorințe a voastre de a se întâmpla ceva foarte repede, de a acționa și faptul că vă manifestați unul pe celălalt nu are cum să nu existe iubire între voi, iubire sinceră și chiar această carte mi-a apărut. Este îndrăgostită această persoană de voi, dar și voi, unii dintre voi, sunteți îndrăgostiți de această persoană. Adică această iubire este reciprocă. Bun. Da. Foarte fain, încheie această citire. Foarte fain. Da, vreau victorie. Nu știu de ce am mai vrut să extrag o carte, fără să pun nicio întrebare, dar vreau victorie această persoană alături de voi. Vrea să puteți să, cum să zic eu, să mergeți împreună pe un drum, să vă bucurați. Pentru că aici nu se bucură doar această persoană. Aici mai sunt persoane cu bâtele în sus care îmi spun că se bucură la fel și asta își dorește această persoană, să vă bucurați împreună. Bun, vă pup, vă îmbrățișez cu drag și aveți grijă de voi. Pa, pa!